Hei, am ajuns acasă. Andreea a fugit înainte, zici că e pusă. Se joacă cu Niki, căței mei, dragi, și Andreea. Prea mulți căței! Deci am ajuns acasă, aici, acasă, la noi. Deci, hai să intrăm în curte, nu? Andreea, dă-te! Așa. Andreea se înțelege bine cu căței. Pe Niki îl sperie că blițul. Ia uite. Niki? Vezi? Haide! Hai, sus! Ia uite blițul, Se sperie blițul. Așa. Deci, da. Haide. Eu nu știu ce fac. Hai. Lasă-mă, papa, la mare. Mamă, ce miros a chipsul. Nu te las. Uite vedeta săptămânii zilei. Haide! Acolo să mergem. Haide, Andreea, că mi-au înghețat mâinile. Nu te las. Nu. Poți să data mea. Na. Uite ce părea. Andreea. Mișcă-te. Deci. Mamă, în casă se face curat, Andreea. Am venit! Puteți opri aspiratorul? Păi să intru și eu în casă. Păi dar nu pot, că nu vă aud. Ia uitați ce noroi e pe mine. Ce de noroi e pe mine. Andreea a rămas la câini. La câini aici, să-ți mângâie. Îi flocoșește. Da. Nu te las. Mama, am chibrit pe picior eu. Cu cismata. Mai trebuie să dați o dată aici unde am intrat, că am făcut mizerie. Am fugit sus. Hai de capul meu, ce dezordine la mine. Și cald. Și bine. Dezbrăcăm. Ce n-aș facă nu e camera pe față. Acasă. Ok, Andreea e afară la căței. Deci o să ne vedem într-un nou video. Ok, bye!